În primul rând, aș dori să vă aduc la curent cu ce sunt obligațiunile corporative și cum să câștigați bani din ele. O obligațiune corporativă este o obligațiune emisă de o bancă sau corporație pentru a-și finanța activitățile. De obicei, o obligațiune corporativă este un instrument de datorie pe termen lung cu o scadență mai mare de un an. Acum că înțelegem ce este obligațiune, aș dori să vă prezint o afacere, și anume Shao Bank. Partea Global Future Enterprise Group Corporation, care este un mare holding chinez care deține 4 companii și o bancă. Shao are sediul în Hong Kong, iar fondatorul băncii, Yang Shao, este o persoană stimată care lucrează în afacerile bancare ale Global Future Enterprise Group Corporation din 2006. Yang Shao și cu mine, un expert în obligațiuni, am dezvoltat și implementat un model inovator de afaceri, peer-to-peer, care a câștigat bani pentru sute de mii de oameni din întreaga lume. Într-adevăr, Shao Bank este mândră că face parte din ecosistemul Global Future Enterprise Group. A fost lansat în septembrie 2022 pentru a strânge capital și a extinde ecosistemul unei corporații înfloritoare, așa cum demonstrează toate documentele și materialele oficiale. Acum să vorbim puțin despre companiile din ecosistemul Shao și despre domeniile lor de expertiză. Banca este forța motrice din spatele corporației și a filialelor sale. Global Future Enterprise Group, cu sediul la Beijing, este holdingul mamă, care controlează companii din industria bancară, asigurărilor, reclamei, tehnologiei și investițiilor. A doua companie este Financial Partners, care funcționează din 1988, oferă servicii de gestionare a averii persoanelor fizice și întreprinderilor și are propriile produse în sectorul de investiții al economiei globale. A treia companie este Go Insurance, o subsidiară a Financial Partners. Oferă servicii de asigurări de viață, sănătate, cont și afaceri din 2013. A patra, Global Future Technology and Culture, este o companie de clasă A, implicată în dezvoltarea tehnologiei, știință și inginerie. Realizează profituri mari din vânzarea dezvoltărilor sale și are o unitate de producție de motoare cu hidrogen. A cincea companie este Universal Century, o agenție de publicitate apreciată cu sediul și activitatea în Beijing. Și, în sfârșit, Shao Bank, care a ajutat la îndepărtarea foștilor parteneri ai companiei, cărora corporația și filialele sale le-au acordat anterior împrumuturi. Drept urmare, banca a creat un ecosistem independent și sigur pentru corporație, sporind stabilitatea acesteia. Potrivit ediției americane Market Watch, Shao se numără printre primele 20 de neobănci cele mai promițătoare din următorii 10 ani. Prin modelul său inovator de afaceri peer-to-peer, banca a eliminat complet intermediarii pentru rezidenții oricărei țări care să investească în Shao Bonds. Banca emite serii de obligațiuni în cantități limitate și pentru scopuri specifice, și anume pentru finanțarea activității corporației și a tuturor filialelor acesteia. De ce numim grupul nostru de companie ecosistem? Pentru că am eliminat toate contrapărțile și intermediarii, atât pentru primirea de investiții, cât și pentru plata rentabilității investitorilor privați. Rolul principal în ecosistemul financiar al holdingului îl joacă Shao, astfel încât toate investițiile și randamentele sunt acumulate în bancă, ceea ce întărește fiabilitatea activelor corporației și deschide perspective pentru dezvoltarea durabilă a întregului ecosistem. Acum că știți la ce afaceri este alocat capitalul de investiții al lui Shao, să discutăm despre beneficiile de a fi deținător de obligațiuni. Mai simplu, vi se oferă posibilitatea de a împrumuta unei bănci prin achiziționarea de obligațiuni pentru a primi dividende din profiturile totale ale ecosistemului Global Future Enterprise Group. Primirea profiturilor la fiecare 7 zile de la data achiziționării obligațiunilor timp de 3 ani. Exemplu de rentabilitate a obligațiunii seria BB 7280. Valoare o obligațiune HK $80. Randament săptămânal 3,15% din valoarea investiției.
Dividendele săptămânal includ răscumpărarea valorii nominale a obligațiunilor, randament net pe 3 ani 392,75%. Exemplu de rentabilitate a obligațiunilor seria AA 5190, valoare o obligațiune HK $4.000. Randament săptămânal 3,85% din valoarea investiției. Dividendul săptămânal include răscumpărarea valorii nominale a obligațiunilor. Randament net pe 3 ani 502,25%. După achiziționarea de obligațiuni, fiecare investitor primește din cifra de afaceri a băncii un titlu de valoare înregistrat și un contract de cumpărare de obligațiuni, care indică achiziția legală și garantează respectarea deplină a condițiilor de acumulare a dividendelor și rambursarea valorii nominale a obligațiunilor. Nu uita, tu alegi câte obligațiuni vrei să cumperi. Mărimea venitului tău săptămânal va depinde de asta și nu are limite. Cumpărarea minimă este de 10 obligațiuni, adică puteți cumpăra 10, 11, 12 și mai multe obligațiuni simultan. Shao Bank a fost fondată la 28 septembrie 2022 în Hong Kong, unde se află încă sediul său. De la înființare a deschis cu succes o sucursală în Regatul Unit. Capitalul înregistrat în Hong Kong este de 7.764 de miliarde HKD, iar capitalul social în Regatul Unit este de 989 de milioane GBP. Activitățile comerciale sub reglementările guvernamentale din Regatul Unit includ activități bancare, creditare și tranzacționare cu valori mobiliare. În mod firesc, Shao operează în conformitate cu legea. Banca respectă toate regulile și cerințele necesare stabilite de organele de conducere relevante. Shao a obținut de asemenea un Legal Entity Identifier internațional, care permite băncii să fie identificată clar și fără ambiguitate în tranzacțiile financiare internaționale. Toate activele Shao sunt legate de afacerile Global Future Enterprise Group și sunt susținute 100% de activele corporației, inclusiv Financial Partners, Go Insurance, Global Future Technology and Culture și Universal Century. În general, statutul juridic al lui Shao Bank este bine stabilit la nivel global. Banca funcționează în conformitate cu legea, oferind clienților săi servicii financiare sigure și adecvate. Acum că știți că banii voștri sunt direcționați către dezvoltarea afacerilor tradiționale și știți ce fel de venit veți primi din investiția în